plânge noroc. Bună ziua! La Petreasa, pe aici se ajunge? Aici, da, aici e Petreasa. Da? Da. Cam cât mai este? Până sus? Da. Eu... Hai nu face, vreo 15 minute. Am înțeles. Dar de aici de la școală lua stânga, așa și tot drumul ține. Deci de la școală în stânga? Da, nu mereți încolo. La Iovan, acolo unde a căzut avionul, vreau să nu. Da. Bine, vă mulțumesc tare mult. Sănătate. Salut! Du-te, mă, să nu te fac, mă. De ce latri, mă? Unde o zis aici? Azia. La locul lui drumului Iovan, unde s-a prăbușit? Pe aici? Da? Las motorul și pot să mă duc pe jos? Sau? Da? Până acolo, până la loc? Da. Bine. Sănătate. Auziți, drumul ăsta asfaltat încotro duce? Până unde merge așa? Până în Hore asfalt? Da. Și am venit pe partea asta altă. Bine. Vă mulțumesc, motor pe acolo.
Ce-i? Locuții. Hai. Hai aici. Ce-i, mă? Hai. Hai aici. Hai aici. Hai. Bă, chiar că vă place muzica. Vă place muzica? Thank you.